dar acest oraș e la fel de frumos ca ieri, ca alaltăieri și ca în zilele ce vor veni. Aici, oriunde te uiți, și în stânga și în dreapta, n-ai decât arhitectură pură, proiecte incredibile, superbe. În țară, tot timpul când traversezi. La noi, da. Ești tot timpul, ai grijă la mașină, ai grijă la mașini, vin mașini, aici ești tot timpul, ai grijă la biciclete. Da. Chiar am asistat ieri la un accident, bineînțeles că nu, fiind foarte mulți, am asistat la un accident, venea o doamnă cu viteză, n-a acordat prioritate de pe banda unde se circula cu prioritate. Pe partea aia este Sporenburg, deci e docul Sporenburg, iar asta pe care mergem noi pe partea asta este Borneo. Chiar ne întrebam unde sunt fațadele pe care le văzusem în imagine, așa super jucate cu clădiri diferite, texturi diferite. Da. Iar aici în stânga avem un parc de distracții pentru copii. Pentru copiii noștri. Superb, excepțional. Hello, bună dimineața, prieteni metaversați! Suntem noi, Mood Metavers. Și bună dimineața la cafeluță! A doua zi de Amsterdam este o zi mai norată decât ieri, un pic mai răcorel decât ieri, dar acest oraș e la fel de frumos ca ieri, ca alaltăieri și ca în zilele ce vor veni, suntem siguri, pentru că e construit pe o bază și se dezvoltă pe o bază sănătoasă, pentru că locuitorii de aici sunt niște oameni educați, civilizați, căci asta este baza societății și baza orașului. Civilizația, educația locuitorilor, cetățenilor. Am plecat deja să explorăm și suntem pe drum spre noi obiective și proiecte interesante, construcții, structuri. Iată că ne apropiem cu pași repezi, chiar acolo în față se vede o structură. Ce, Oana, poți să ne spui ceva despre structura aceea verde? Da, este o... cred că poți să întorci spre ea. Înterci spre ea. Să înterci spre ea. Este un depozit renovat. Un fost depozit, da? Reamenajat de marele birou de arhitectură Stephen Hall. Și este placat, după cum se poate observa sau nu, cu cupru. Decorat. Și din cauza aceasta are această patină verzuie și este super frumos. Și am văzut niște poze în noaptea și arată chiar deosebit, zici că este o bijuterie pe apă. Noaptea se reflectă spoturile, luminile, reflectoarele se reflectă și dau niște culori superbe, reflectându-se și din apă și... Uite, se vede că de fapt e o componentă nouă din vechiul depozit, cred că ăsta era cel din spate, structura veche. Iar la interior, nu? E superb, da, la interior. Arată foarte frumos, e așa, foarte liber, cu spații pe mai multe niveluri. Foarte, foarte frumos, elegant. Ăsta a fost primul punct unde ne-am oprit astăzi. Vom continua, uite, dar peste tot, aici, oriunde te uiți, și în stânga și în dreapta, n-ai decât arhitectură pură, proiecte incredibile, superbe. Stilul ăsta care se combină între vechi și nou, vechi, mă rog, stilul ăla... Da, tradițional, cu multă cărămidă pe care l-au pe exact, aici. nordic, baltic. Da. mă gândeam la Marea Baltică, dar zona asta de nord, de... Da, nu, e incredibil, e superb de-a dreptul, Și liniște, și pace, și parcă ești într-un parc în permanență. Da. E super. Continuăm spre următorul punct. Ne vedem de acolo și cu alte impresii. Ce voiam să... Oana, voi să avea o remarcă vis-a-vis de biciclete și mașini aici? Da. Dacă în țară, tot timpul când traversezi... La noi, da. Ești tot timpul, ai grijă la mașină, ai grijă la mașini, vin mașini, aici ești tot timpul, ai grijă la biciclete. Da. Da, aici chiar așa este, n-ai teamă de mașini. Mașinile sunt în plan, nu știu, nici măcar secund, dar bicicletele sunt
sunt la fiecare pas și trebuie să ai grijă. Nu, efectiv, mașini sunt 2-3 și merg cu viteză mică, nu știu. Redusă, da, n-au. Schimb bicicliștii, unii din ei, vai de viața mea. Chiar am asistat ieri la un accident, bineînțeles că nu, fiind foarte mult, am asistat la un accident, venea o doamnă cu viteză, n-a acordat prioritate de pe banda unde se circula cu prioritate și a intrat în... Dar imediat, nici măcar n-au căzut sau ceva genul, a zis eu sunt de vină și au continuat drumul. Da. Dar a intrat în viteză, chiar în viteză, a intrat și cu toate astea, nu știu, da. Oamenii au și o experiență, că ăștia pedalează de când sunt mici, de la câțiva anișori și automat știu să atenueze și impacturile, știu să se protejeze mai bine. Eu sunt foarte uimită că nu au zburat efectiv de biciclete pentru că s-a văzut că s-au lovit, s-au ciocnit tare puternic. Și nu, ceva... Și toată lumea din jur s-a blocat, că erau și pietoni foarte mulți, s-a blocat uitându-se, speriați și ei, șocați, dar nu, nimic. Toată lumea, în câteva secunde și-au continuat fiecare drumul pe drum, au mers pe drumul lor. Ia uite și aici, Metis Montessori Liceum, ăsta e un liceu. Bine, e un liceu privat, Montessori, dar uite ce arhitectură, uite și ăsta, deci ăsta e construcția veche. Uite și tu. Și aia e o construcție nouă, adăugată probabil de curând. Și după cum spuneam, biciclete, mașini. Uite, trece o mașină și trec 20-30 de biciclete. Da, ăsta este Amsterdamul. Veniți aici, veniți și vedeți și voi. Am ajuns într-o zonă portuară. O să vedem și de ce e o zonă portoară. De fapt este o zonă de docuri. Sunt două docuri aici pe numele lor Borneo și Sporenburg. Chiar în imagini acum. Nu știm care, dar astea sunt cele docuri, pe dreapta și pe stânga. Sunt două docuri portoare din secolul al XIX-lea, situate la nord de centrul orașului Amsterdam. Între 1993 și 2000, West 8 a condus transformarea acestora într-un cartier rezidențial cu 2500 de locuințe, în principal cu regim mic de înălțime, cu o densitate ridicată de 100 de unități pe hectar. Acolo pe partea aia este Sporenburg, deci e docul Sporenburg, iar asta pe care mergem noi pe partea asta este Borneo. Am elucidat și misterul. West 8, acest birou de arhitectură, a supravegheat 100 de arhitecți emergenți și consacrați din proiectele lor pentru o reinterpretare a casei de canal tradițională olandeză. Variația jucăușă a modelelor de fațade a condus la o înălțime animată a străzii, culminând cu rândul de case comandate privat de pe Schepstimmersmanstraat. Cei doi meteoriți realizați sunt blocul industrial de apartamente din cărămidă Pacman, e ăla din față de acolo, care se vede destul de slab în imagine acum, e în spate de tot, e pe docul Borneo, iar celălalt meteorit, în ghilimele bineînțeles, este The Whale, adică pe stânga ce vedem aici, clădirea asta cu acoperișul ăla înclinat, sau balena, care e amplasat pe docul Sporenburg, are o fațadă cu panouri de zinc. O să ne plimbăm și noi pe străduțele astea să vedem ce și cum și mai revenim cu detalii. Da, e foarte tare ce se întâmplă aici. Căsuțele astea, cum ai zis, înșiruite. Și zona asta de spații verzi intermediare între strade. Deci, suntem chiar pe Borneo aici. Suntem în interiorul Borneo. Stânga-dreapta căsuțe. În spatele lor sunt curțile interioare. Uite că se și vede de aici. Acolo au curțile interioare. Și pe aici, asta e strada cu cele două sensuri. Vin și autobuze, ai și parcare, ai și spațiu verde, un parculeț intermediar, ai acolo și zonă de calisthenics, ai și... incredibil și aici. Și aici cred că se face o străduță care ne scoate la pod. Ia, hai să luăm pe aici. Da, hai să ieșim și noi la... Am înțeles care e treaba. În fața acolo se vedea și clădirea, celălalt meteorit în ghilimele, clădirea de cărămidă, blocul ăla industrial. Hai să vedem aici și la The Whale aici.
super liniștit, super relaxat. Ia uite că se vede balena de aici. Și încolo se vede podul. Hai pe aici. Chiar ne întrebam unde sunt fațadele pe care le văzusem în imagine, așa super jucate, cu clădiri diferite, texturi diferite. Da. Da. Da, uite și aici, da, deci uite, fii atent, asta are o fațadă de un anumit tip cu scară exterioară. Aici e o fațadă de cărămidă, pe lângă fațadă de piatră. Partea asta, bine, pe stânga sunt fațade toate la fel. Dar aici, uite și tu, fiecare are stilul ei. În același timp, arată ca un întreg. Chestia asta este de-a dreptul wow, ia uite cum e de-a dreptul wow. Când sunt stiluri diferite, dar în același timp se întrepătrund, se înțeleg. E wow. Cred că mai bine de pe partea asta să arăt, da, și parterul înalt, 3,5 metri. Chiar vorbeam că spațialitatea camerelor de aici, din față, de la fațadă, sunt cămăruțe mici, sunt, nu știu, foarte mici, dar având fațada asta vitrată, generează senzația de mult spațiu și n-ai nevoie atunci de asta își fac birouri aici în zona asta, în cămăruța din față de aici. Am văzut chiar mai devreme. Bine, pe partea opusă, că pe aici se pare că sunt zone de intrare, da, mă rog. Da, probabil pe fațada spre canal, spre apă. Da, da. În zona asta portoară în care ne aflăm, chiar aici este iarăși un bun exemplu de reconvertire a spațiilor, a docurilor, a fostelor zone industriale. E un exemplu extraordinar de bun. Iată, pe partea cealaltă avem insulele KNSM și în același timp insula Java. Se numesc așa pentru că KNSM este de fapt compania regală de nave cu aburi din Olanda de aici. Iar Java, habar n-am ce este, dar cele două insulițe sunt unite acolo, se vede și un pod. Cele două datează din secolul al XIX-lea, au fost construite ca diguri în largul docurilor și au servit la protejarea navelor comerciale mari care își descărcau încărcătura pe nave mai mici. Aici erau diverse depozite, diverse spații și zone pentru navele astea, pentru docurile astea, pentru toate navele care acostau. Suntem în portul de est și ne întoarcem cu privirea mai la stânga, unde iarăși dăm de alt proiect și alte proiecte interesante de arhitectură
Și în stânga un alt turn interesant, dacă poți să-i dai puțin de zoom pe el. Da? Iar mai la stânga ne întâlnim iarăși cu balena. Cu balena, clădirea din imagini. Și mai la stânga Și ne mai la stânga, întâlnim ia, cu o ia. familie de, nu știu, rățuște, ceva, gâsculițe. Aici în Amsterdam, mai aproape. Aici în Amsterdam sunt animale trăiesc cu oamenii. Uite, pe partea asta e un loc de joacă. Se joacă copiii cu părinții cu... Ia uite. Și imediat lângă sunt animăluțele care se joacă cu puișorilor. Doamne, așa ceva. Asta înseamnă să îmbini natura, să îmbini. Și mai devreme văzusem niște iepurași într-un alt părculeț mai aproape de casă. Iepurași. Da. Iar aici, uite, puișorii. Se joacă cu părinții lor și aici în stânga se joacă. Miței. Uite. Te-au speriat? Te-au speriat. Au fugit. Iar aici în stânga avem un parc de distracții pentru copii. Pentru copiii noștri. Superb, excepțional.